Peste 320 de milioane de lei au plecat în luna august din bugetul de stat către conturile părinților aflați în concedii de creștere a copilului, iar suma medie plătită pentru indemnizație a fost de 1824 de lei, arată datele Agenției Naționale de Plăți și Inspecție Socială. Cei mai mulți părinți care beneficiază de indemnizații sunt din București, peste 25.000 de persoane. Pe locul 2, în topul județelor cu multe persoane care beneficiază de indemnizații pentru creșterea copilului, este Clujul, iar locurile 3 și 4 sunt ocupate de județele Timiș și Iași. Datele Agenției Naționale de Plăți și Inspecție Socială arată că în luna august au beneficiat de acest ajutor social, la nivel național, 175.828 de persoane. La finele lunii erau suspendați de la plată 17.184 de beneficiari, cei mai mulți dintre aceștia fiind în București, Cluj, Iași și Timiș. Cea mai mare indemnizație medie a primit-o un părinte din București, în cuantum de 2.713 lei. În județul Cluj, suma medie a celei mai mari indemnizații este de 2.159 de lei. De indemnizație de creștere a copilului pot beneficia părinții care în ultimii 2 ani anterior nașterii copilului au realizat, timp de cel puțin 12 luni, venituri supuse impozitării. Asta înseamnă că persoanele respective trebuie să încaseze fie salarii sau venituri asimilate salariilor, fie venituri din activități independente ori activități agricole. Indemnizația pentru creșterea copilului este calculată după o formulă clar definită. Aceasta se stabilește în cuantum de 85% din media veniturilor nete realizate în 12 luni în ultimii 2 ani anterior nașterii copilului. Dar legea spune clar, indemnizația nu poate fi mai mică decât 85% din salariul minim pe economie. Părinții beneficiază de acest ajutor până la împlinirea vârstei de 2 ani a copilului, iar pentru copiii încadrați într-un grad de handicap, indemnizația se acordă până la împlinirea vârstei de 3 ani.